Primul cărucior l-am primit la vârsta de 13 ani. Până atunci m-am târât doar pe jos, cu ajutorul mâinilor. În momentul când am primit un cărucior, a fost ca și cum am început să zbor. De atunci, Vasile Stoica zboară în continuu în fotoliul rulant. După căderea comunismului, a ieșit pentru prima oară din țară în 1993 și a mers 340 de kilometri în cărucior până în Ungaria la o conferință. În același an a făcut 3400 de kilometri până în Franța, lângă Bordeaux, ca o mulțumire adusă celor care au ajutat persoanele cu handicap din România. Merg cu o medie de 12-14 km la oră cu fotoliu rulant. Cu handbike-ul merg cu lejer cu 20 la oră. Obosit poți să fii psihic mai mult decât fizic. Cel puțin eu nu m-am simțit, după toți kilometrii ăștia, nu m-am simțit obosit fizic cât m-am simțit psihic. A urmat turul Europei, 8.000 de kilometri în 1995 și turul lumii, 36.000 de kilometri din mai 1998 până în mai 1999, de unul singur, cu $500 în buzunar la plecare. În 2001 a spulberat în California recordul de distanță parcurs în 24 de ore pe o pistă de stadion, 132 de kilometri, și a intrat în cartea recordurilor. Cunosc câțiva care au mai realizat turnee în jurul lumii, dar cu un echipaj de medici, de masări. După părerea mea, oricine ar putea să facă acest lucru. De atunci a mai făcut tururi pe Route 66, 3600 de kilometri în 66 de zile, un nou tur al Europei de peste 7000 de kilometri în 100 de zile și a încercat să ajungă în China la Jocurile Paralimpice, dar a trebuit să se întoarcă de la fostul Stalingrad după 3800 de kilometri din cauza unui accident de circulație provocat de un tir. În gândul meu tot timpul este, după un an, doi, este să realizez un alt turneu, ceva nou, ceva diferit față de ce am făcut până atunci. La Lugoj se simte însă acasă. E un oraș mic în care oamenii îl cunosc și îl respectă. Lucrează într-un atelier care produce proteze pentru persoanele cu handicap. E cel mai în măsură să le înțeleagă nevoile și să-i sprijine în lupta zilnică pentru normalitate. Mă ajutați, vă rog frumos. Haide să vedem dacă merge. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Mai bine. Eu nu văd, trebuie să stau așa cumva. Și nu oricine poate să facă acest lucru în fotoliu rulant. Ar trebui să fie cam la nivelul ăsta. Și aici, iară la vale, dacă nu ai dexteritate la mâini, atunci te duci în nas direct, zbori. Așa că va trebui să cobor pe două roți, în echilibru. Vasile Stoica a devenit un lider local în lupta de convingere a comunității că legile în vigoare cu privire la accesibilizarea pentru persoane cu handicap a locurilor publice trebuie respectate și puse în aplicare. Tocmai în fața primăriei nu există o rampă. Trăiți. Hai. Salut. Da, intrăm. După dumneavoastră. Mersi. Țineți apăsat mult pe el, că altfel nu pornește. Puneți-vă pe el. Să vedem. Poate așa pornește. Apăsați pe săgeata jos. Trebuie chemată echipa tehnică. Bine, mulțumesc. Numai bine, sănătate. Se fac lucruri de mântuială, fără niciun sens, fără să le pese, pur și simplu. De aceea am zis tot timpul că trebuie să existe, pe lângă primărie, pe lângă cei care se ocupă de arhitectura orașului, ar trebui să existe o persoană cu dizabilități care știe aceste reguli, aceste nevoi. Vasile Stoica a ajuns până la capătul lumii și înapoi. Nimeni și nimic nu l-a oprit.
El știe că schimbarea mentalităților e un proces lent și e nevoie de multă tenacitate pentru a face ca lucrurile să se îmbunătățească cu adevărat. Dar pentru el, asta nu e decât o nouă provocare.